Bună, dragilor! Am decis să fac un follow-up referitor la îngrijirea lalelelor și iată-ne la al doilea video despre cum să ne îngrijim lalelele. Vă spuneam că lalelele cer îngrijirea noastră. După cum vedeți, lalelele acestea au crescut. Deja sunt mai înalte, s-au desfăcut. Unele dintre ele s-au și semiofilit, iar codițele lor ne spun cu adevărat că vor îngrijire și că trebuie să le îngrijim ca să le păstrăm fresh și mai mult timp. Ele sunt de joi venite și astăzi este marți. Așa arată niște lalele care au trecut weekendul cu bine. Am să vorbesc puțin și despre hrană. Există mai multe tipuri de hrană pe care le puteți pune florilor și acestea se găsesc la florării. Există hrană specializată, cum este aceasta de trandafiri. Aceasta chiar are trandafiri desenați, ca să nu fie nicio confuzie. Sunt diferiți producători. Există hrană universală, scrie pe ea Universal, și asta este pentru orice tip de flori. Dacă nu găsiți acest tip de hrană, puteți să ajutați lalelele cu puțin zahăr în apă. O linguriță, două ar trebui să fie de ajuns. Deci, să pornim, să îngrijim lalelele, să ne mai țină încă câteva zile. După cum vedeți, codițele deja sunt expandate. Asta înseamnă că trebuie tăiate. La fel cum v-am mai spus, tăietura trebuie să fie o tăietură curată, cu un cuțit foarte ascuțit, un cutter, dacă nu aveți cuțit floral, și trebuie să eliminăm 3-4 cm din tijă. Aceste lalele au crescut destul de mult. Într-adevăr, au și stat la lumină și căldură. În general, încerc să le țin mai la rece, doar că am vrut să mă bucur de ele în casă, așa că le-am ținut la temperatura camerei. În rest, florile stau foarte bine pe la 18 grade. Bun. Toate florile noastre sunt acum tăiate. Au o codiță cu o tăietură curată, bună pentru încă câteva zile. Eu am să pun în apă, am aici un vas cu apă, un vas curat cu apă curată. E foarte important ca vasul să fie curat, fără alte resturi vegetale. Vă zic și de ce. Resturile vegetale ajută la dezvoltarea unei flore microbiene care omoară florile noastre. Așa că nu ne dorim vas murdar cu apă murdară. În acest vas curat cu apă, eu am să pun Floral Life, îl am același lucru, aceeași hrană de la pliculețe, o am praf într-o găleată mai mare și măsura pe care o am este pentru aproape 1 litru de apă. Așa că am pus aproape o măsură de hrană. După aceea, rămâne la latitudinea voastră dacă vedeți că au frunze uscate, ofilite, rupte, trebuie curățate. Eu de data aceasta, pentru că îmi plac aceste frunze, arată foarte bine, nu am să le rup sau tai. Într-adevăr, unele din ele nu mai sunt așa de fresh, însă le voi păstra. Vedem data viitoare, când vine vremea să tai lalelele, dacă păstrez toate frunzele în continuare sau nu. Așa că nu ne rămâne decât să aranjăm în vază lalelele noastre și să ne bucurăm de ele câteva zile în plus.
Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit și sper să vă fie utile sfaturile primite de la mine despre îngrijirea florilor. Dacă aveți nevoie de sfaturi pentru un anume tip de floare, vă rog să-mi scrieți și neapărat să dați join pe grupul Plant Care cu Anca Petrescu, creat special pentru voi pe Facebook. De asemenea, îmi puteți scrie și prin mesaj privat pe Facebook sau Instagram. Vă pup! Inima sus!